Bună la toată lumea! Sunteți gata să câștigați un nou airdrop gratis? În acest video vă arăt pas cu pas ce trebuie să faceți. În primul rând aveți nevoie de un cont în Binance, pentru că aici o să vă ajungă criptomonedele. Dacă nu aveți un cont deschis, vă las jos un link cu 10% reducere. Dacă aveți un cont în Binance, atunci mergeți la omuleț și trebuie să aveți un cont verificat. Dacă nu aveți un cont verificat, verificați prima oară contul din Binance și mergem la următorul pas. Următorul pas, avem nevoie de un cont deschis în CoinMarketCap. Mergeți aici. Creați cont, doar vă scrieți e-mail-ul, după aceea vă trimite un e-mail să verificați e-mail-ul și aveți un cont deschis. Ar fi bine să vă deschideți cu același e-mail cu care aveți deschis cont în Binance. Când ați terminat de făcut cont în Binance și în CoinMarketCap, mergeți aici, la aceste trei linii, și la Earn. Intrați și ajungeți aici. Learn Crypto, Earn Crypto. Mergem aici la cele trei linii. Token, Distribution, Status. Și ne arată, cum am văzut în celelalte videouri, The Sandbox, The Graph, The 1 Inch, toate se distribuie în 24 februarie și acum și Nervos Network se distribuie în 24. Mergem jos, Nervos Network. Un nou proiect, scrie că este live. Acesta vă voi arăta cum să câștigați în acest video. Apăsăm pe Earn, câștigăm, Get Start și avem 3 videouri foarte scurte, un minut sau cam așa un minut, un video, watch video. Eu vă recomand să vedeți toate 3 videourile și după ce ați văzut toate 3 videourile, mergem aici la Take the Quiz. Dar prima dată să văd și eu toate 3 videourile și după aceea vă arăt răspunsurile la întrebări. După ce ați terminat de văzut toate 3 videourile care au durat 4 minute, mergeți la Take the Quiz. Și acum începem cu întrebările. Aici e sigur că ai văzut videourile? Aici nu sunt un robot. Următorul pas. Sunt de acord. Aici vă scrieți e-mail-ul cu care v-ați înregistrat în CoinMarketCap. Aici vă scrieți ID-ul de la Binance. Care e ID-ul de la Binance? Mergeți la Binance, la omuleț și aveți ID-ul. Acesta este ID-ul. Cifrele acestea. 8 cifre. Le copiați și vă întoarceți la CoinMarketCap și le scrieți aici. Care este total supply de token? Apăsați pe Here și vă duce la această pagină. More, mergeți jos, total supply. Îl copiați mergeți înapoi și lipiți aici. Este cu virgulă, deci este bine. Dacă nu e cu virgulă, nu e bine, să știți asta. Și acum începem cu întrebările. Să fiți atenți că răspunsurile pot avea altă ordine. Răspunsul aici este Common Knowledge Base. Aici Proof of Work. Aici este aceasta.
Aici e asta, layer 2. Aici e asta. Aici e store of value. Și por fin este aceasta, inflation. Dăm submit. Ne duce aici. Nu sunt un robot. Iarăși submit. Țapăt. Și ne duce la pagina de Learn, unde trebuie să ne ajungă un e-mail cum că răspunsurile noastre au fost înregistrate. Acum, la sfârșit, aveți toată seria, toate criptomonedele pe care le puteți câștiga cu CoinMarketCap și vă las și un video cu un joc. Alegeți care vreți să-l vedeți. Ciao!